4 ianuarie este asemnatul unitarul politic al poporului nostru de ziua mingerii. Dar 24 ianuarie reprezintă poate mult mai mult de atât. Am putea să vedem această dată ca o graniță și o pulpă care separă și leagă în același timp două conștiințe. Pe de o parte, dezideratul politic al mai multor generații de români și pe de altă parte, înfăptuirea unui act istoric, respectiv, înfăptuirea venirii lui Alexandru Ioan Cuza. Ca să înțelegem mai bine contextul acestui act, aș vrea să vă vorbesc foarte, foarte pe scurt despre situația internă și situația externă de la jumătatea secolului al XIX-lea. De punct de vedere intern, putem să vorbim de o caracteristică nefavorabilă a Unirii, deoarece Revoluția de la 1848 a fost una înfrântă de autorități, iar revoluționarii au fost nevoiți să se retragă atât din Moldova cât și din țara românească, înseamnă unor consecințe negative. Dar mergând în afara României, în afara principatelor, au putut să transmită mesajul românilor la curțile din Franța, din Anglia sau poate chiar din spațiul Germaniei. Și în felul acesta, dorințele românilor au fost auzite de marile puteri. Pe de altă parte, contextul extern, abia la jumătatea secolului al XIX-lea devine unul favorabil, deoarece, odată cu încheierea Războiului Crimeei, în anul 1856, vorbim de tratatul de la Paris, tratat care, pentru prima dată, aduce în discuție, cu adevărat, posibilitatea unirii românilor. Cu marile puteri încă nu au ajuns la un numitor comun în ceea ce privește unirea, această problemă este plasată din nou românilor. Români care accentuează în 1857-1858 dorința de unire. Iar marile puteri adunate din nou în 1858 hotărăsc o unire, numai că unirea aceasta era una formală, deoarece Principatele Unite ale Moldovei și Valachiei, cum se numea nou stat creat, erau separate de doi domni, două adunări, două capitale și două guverne. Cu alte cuvinte, nu putem să vorbim de o unire, ci vorbim de două state. În 1859,
început alegerile, atât în Moldova cât și în țara românească. În Moldova, pe 5 ianuarie, este ales Alexandru Ioan Cuza domnitor, dar Alexandru Ioan Cuza, domnitor al Moldovei, din data de 5 ianuarie 1859, trebuia să obțină girul Imperiului Otoman, pentru că Moldova era sub suveranitatea Imperiului Otoman. În drumul lui spre Imperiul Otoman, fusește în țara românească, unde un politician foarte bun din țara românească, pe numele lui Vasile Boierescu, propune autorității legiuitoare din țara românească să candideze Alexandru Ioan Cuza ca domnitor și în țara românească. Astfel, pe 24 ianuarie 1859, este ales Alexandru Ioan Cuza domnitor și în țara românească. În felul acesta, românii au respectat atât recomandările marilor puteri de a avea un domnitor în Moldova și un domnitor în țara românească, numai că acest domnitor a fost în persoana lui Alexandru Ioan Cuza, ales și în Moldova și în țara românească. Din februarie 1859, Alexandru Ioan Cuza, împreună cu echipa lui, duce o luptă diplomatică pentru recunoașterea grupei alegeri, pentru început, apoi recunoașterea Unirii. Iar recunoașterea Unirii are loc abia în anul 1861, când confirmat date sultan, dar doar pe durata domniei lui Alexandru Ioan Cuza. Pe 24 ianuarie 1862 este întrunit pentru prima dată Parlamentul Comun al Moldovei și Țării Românești. Apare numele de România. Cu alte cuvinte, putem să vorbim de România abia din anul 1862, de pe 24 ianuarie. Și din momentul respectiv începe opera reformatoare a lui Alexandru Ioan Cuza, opera de creare a statului național român, tânărul stat creat în Europa. Deci vorbim de multitudinea de reforme care se produc între anii 1863-1865-1866. Din păcate, domnia lui Alexandru Ioan Cuza este una foarte scurtă, deoarece neînțelegerile dintre boierimea pământeană și dorințele reformatoare ale Alexandru Ioan Cuza, dar și stilul lui de domnie, îi aduc în tabere total opuse și asta nu face altceva decât să îi determine pe boieri să îi ceară abdicarea. Alexandru Ioan Cuza, la începutul anului 1866, este nevoit să abdice și să părăsească țara. Se refugiază în Germania, unde și moare în anul 1873. Este adus în țară, iar la înmormântarea lui, celebru este discursul fostului premier din timpul lui Alexandru Ioan Cuza, Mihai Popelicianu, care rostește, printre altele, că datorită faptelor mărețe a lui Alexandru Ioan Cuza, cât timp va avea țara aceasta o istorie, poate cea mai frumoasă pagină a lui Alexandru Ioan Cuza. Poate a fost o pagină frumoasă a lui Alexandru Ioan Cuza, dar ne bucurăm că Mihail Cogălnicianu s-a înșelat și am avut și alte pagini mult mai frumoase care au făcut ca țara noastră să fie unde este astăzi, iar începutul a fost pe 24 ianuarie 1859 și apoi 24 ianuarie 1862. Mă bucur, dragii mei, să mă aflu din nou alături de dumneavoastră într-o zi minunată și nu vreau să treacă acest moment fără a bifa din nou și a aduce aminte că ce este mai important pentru noi este să nu uităm de aceste clipe. Suntem cea mai frumoasă nație, cea mai inventivă, în țara cea mai frumoasă. De noi ține să fim uniți și să ne iubim unii pe alții. În momentul când vom avea grijă de fiecare din jurul nostru, în momentul în care vom realiza cu adevărat ce înseamnă această țară, atunci vom reuși să aducem această țară clădită cu greu acolo unde este locul. La mulți ani în România și să dea Dumnezeu să ne vedem la cât mai multe de genul acesta pentru a cinsti cu adevărat această țară.